Bine v-am găsit, dragii mei, sunt Daniel Dimache și vă invit să urmăriți emisiunea Neconvențional. Discutăm despre oxigenul sistemului sanitar în această perioadă a pandemiei, despre finanțare, pentru că nu vrem să gândim așa, orice sistem are la bază posibilitatea de a fi finanțat în mod corect, în mod suficient, atât cât permite o societate precum cea a noastră și, să zicem, comunitatea prahoveană. Invitat astăzi domnul Cătălin Măguleanu, director general și președinte al Consiliului de Administrație al Casei de Sănătate Prahova, de Asigurări de Sănătate Prahova. Bine ați venit, domnule director. Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. De mult vă chemăm și iată, am reușit astăzi să facem această emisiune, pentru că știm că undeva de acolo, de la modul în care se finanțează, de la legislație, de la cum se aplică în mod corect, funcționează mai bine sau mai rău un sistem, și în cazul nostru cel de sănătate din județul Prahova. Pandemia a fost o mare provocare și pentru activitatea dumneavoastră. Bineînțeles, a fost o mare provocare, deoarece la nivelul instituției noastre s-a lucrat la parametri maxim și a trebuit să optimizăm activitatea funcție de perioada prin care am trecut, pe cele două stări, urgență, alertă, și continuăm până la 30 septembrie cu modificările legislative pe care trebuie să le implementăm. Au fost lucruri bune, au fost și lucruri mai puțin bune datorită faptului că actele normative au trebuit să fie armonizate. În cele din urmă ele au reușit să fie puse astfel încât să susținem finanțarea serviciilor medicale. Dacă facem o scurtă incursiune prin actele normative, plecând de la decretul președintelui Claus Iohannis, pe urmă ordonanțele militare, cât și ordinele elaborate de către Ministerul Sănătății, clar, ele au avut un impact asupra finanțării sistemului sanitar. După cum știți, de exemplu, serviciile medicale stomatologice au fost închise pe această perioadă, deoarece exista un grad ridicat de răspândire a acestui virus în cadrul populației. Dar lucrurile, eu cred că au mers foarte bine, actele au fost puse la punct și au putut duce la o finanțare, zic eu, corectă. Bineînțeles, la nivelul județului Prahova, o scurtă incursiune, au fost declarate 3 spitale COVID, Spitalul Județean de Urgență Prahova, Spitalul Câmpina și Spitalul CFR. Pentru aceste 3 spitale a fost asigurată o finanțare la nivelul cheltuielii efectiv realizate, deci nu s-a mai ținut cont de indicatorii realizați. Deci, practic, s-a transformat cu totul acel sistem prin care se plătea efectiv serviciu medical. Bineînțeles, pentru că cheltuielile au fost foarte mari, dotare cu tot felul de materiale sanitare în vederea asigurării tratamentului bolnavilor pe această perioadă. Din păcate, în această perioadă asistăm la o creștere a numărului de bolnavi la nivelul județului Prahova. Dacă la un moment dat existau comentarii vis-a-vis de faptul că foarte mulți medici erau în stand-by, așteptau practic, da, sau speram să nu se întâmple, dar așteptau acele cazuri care nu veneau, din fericire atunci nu veneau în perioada de urgență. Iată că s-a dovedit că acea așteptare cu arma la picior până la urmă a avut rostul ei și se justifică abia acum, când medicii chiar au de lucru foarte mult. Foarte mult. Ne apropiem de o capacitate maximă după ultimele declarații vis-a-vis de numărul de paturi, de numărul de pacienți care ar putea fi tratați. Da, din păcate, creșterea numărului de pacienți la nivelul județului înseamnă și alocarea de spații, de compartimente specializate în cadrul spitalelor. Cred că se lucrează la capacitate maximă în cele 3 spitale, mai ales în Spitalul Câmpina și Spitalul Județean. Spitalul CFR fiind un spital de tranzit, dar acum chiar primesc și internează pacienți cu simptomatologie, să zicem, ușoară. Având în vedere că în acea perioadă și în perioada aceasta sistemul medical a fost creionat astfel încât să putem asigura pacienților continuarea tratamentelor, continuarea tuturor documentelor de care au nevoie, la nivelul Casei Naționale au fost elaborate acte normative astfel încât
după cum bine știți, s-a mutat toată răspunderea și continuarea tratamentului în sarcina ambulatorului de specialitate. Și aici aș vrea să vorbesc despre medicii de familie și medicii specialiști care în perioada stării de urgență și în perioada stării de alertă, cât și acum, au continuat să asigure tratamentele necesare. Ceea ce este foarte important și a avut, cred eu, un succes, a fost asigurarea tratamentelor pentru acei pacienți cronici care beneficiau de medicamente pe programe naționale și cu ajutorul Casei de Asigurări de Sănătate, iar noi am postat pe site-ul instituției toată lista cu medicamente pe care medicii de familie o pot acorda în vederea continuării tratamentului, pentru că acești pacienți nu mai puteau să meargă în București la spitalele care deja erau închise. Știți foarte bine că Ministerul Sănătății a închis foarte multe spitale în vederea așteptării viitorilor pacienți COVID. Din fericire, în acea perioadă nu au fost, din păcate acum au apărut. Medicii de familie au, cu ajutorul casei, cu compartimentul medical din cadrul casei, au reușit să asigure continuarea tratamentului. Un lucru foarte bun, bineînțeles, au fost și medicamente din lista de medicamente compensate și gratuite care sunt supuse unor protocoale terapeutice în care colegii mei de la direcția medicală le spun doctorilor că pacienții trebuie să meargă la o evaluare la medici specialiști, pentru că este normal să existe modificări în acordarea tratamentului medical. Deci, medicii de familie, ca dovadă și de la 1 iulie, medicii de familie și medici specialiști nu au obligația acordării serviciilor medicale cu acest card de sănătate, acest card care este din perioada de situație de urgență suspendat. Lucru care a funcționat foarte bine. Au existat anumite temeri cu privire la faptul că vor crește finanțarea pe acest domeniu, lucru care s-a arătat neadevărat și lucrurile au fost... Deci nu s-a întâmplat așa. Nu, pentru că ca și până acum această acordare de servicii medicale de la distanță, telemedicina, consider și mă bucur că și Casa Națională, am văzut în comunicatul pe care l-a dat doamna președintă Adela Cojan, se discută ca într-un viitorul contract cadru de anul din 2021 să se implementeze această procedură de acordare a asistenței medicale de la distanță, telemedicina, cu real succes. Deci a fost un experiment care a reușit, această telemedicină, această pentru acordarea consultare până la un punct. Pentru că ambulatorile integrate din spitale au fost închise în acea perioadă, am purtat discuții cu foarte mulți directori medicali și era foarte important să se asigure continuarea tratamentelor, adică a prescripțiilor medicale, cât și a concediilor medicale. Dar acolo unde nu a existat această variantă și au fost spitale unde și-au închis complet ambulatoriul integrat, noi am postat zi de zi, actualizând lista cu medicii specialiști din județul Prahova și am ajutat pe medicii specialiști cu istoricul pe care îl avea pacientul din sistemul informatic să continuăm tratamentul, cât și acordarea, dacă era cazul, de concedii medicale pe această perioadă. Deci lucrurile, din punctul meu de vedere, au decurs foarte bine. Mai mult decât atât, în această perioadă, până la 30 septembrie, toate documentele care au fost eliberate, ele își prelungesc această valabilitate. Și discutăm despre bilete de trimitere către investigații paraclinice, discutăm despre deciziile de acordare a dispozitivelor medicale, recomandările pentru dispozitive medicale sau deciziile aprobate de către Casa Națională pentru investigațiile PET-CT. Deci aceste lucruri sunt, indiferent că ele își prelungesc valabilitatea, până la data de 30 septembrie. Deci ei pot să meargă să-și facă aceste investigații. Un lucru foarte important care trebuie spus este faptul că medicii care externează la momentul acesta din spital, pentru anumite specialități, îi pot acorda prescripții medicale pe o perioadă de 90 de zile. Încerc să spicuiesc câteva elemente foarte importante, pentru că să nu mai plimbăm asiguratul, astfel încât el să aibă un tratament, o continuare a tratamentului. Înainte de această perioadă, pacientul trebuia să treacă și pe la medicul de familie. După ce se externa și primea un tratament, o schemă. Ei primea o scrisoare medicală, care trebuia să meargă. Nu. Pot elibera acest tratament pe 90 de zile medicii din spital. Mai mult decât atât, pacienții pot merge la medicii specialiști fără bilet de trimitere de la medicul de familie pe această perioadă. Lucru care este foarte bine, în sensul că nu mai aglomerăm medicii de familie cu aceste deplasări inutile. Tot în această perioadă am putea să transmitem o informație foarte importantă cu privire la faptul că
atât medicii de familie cât și medicii specialiști, să știți că au răspuns la solicitările noastre. A existat o relație foarte bună cu noi, bineînțeles zilnic, prin telefon, am încercat să rezolvăm toate aspectele. Și eu cred că această telemedicină, această acordare de asistență medicală la distanță are un efect pozitiv și în perioada imediat următoare și probabil și în viitoare acte normative care vor apărea și va trebui să le punem în aplicare. Și aș vrea să vă spun că pe această perioadă este de recomandat ca prescripțiile medicale, concediile medicale, adeverințele eliberate de angajatori către pacienți în vederea eliberării concediului medical să fie transmise prin mijloace electronice. Este foarte important. Inclusiv noi răspundem prin mijloace electronice tuturor solicitărilor. Din păcate, după perioada de urgență și intrarea în vigoare a perioadei a stării de alertă, la sediul instituției noastre numărul de persoane a crescut foarte mult care vin. Noi nu dăm voie în cadrul instituției, dar încercăm să le rezolvăm pe loc toate problemele astfel încât să nu se mai întoarcă pentru o altă hârtie, o aprobare, alt document pe care ei îl solicită la nivelul casei. Pot să evite acești pacienți care doresc să-și rezolve, nu știu, cât mai rapid, înțeleg că de-aia se deplasează la casă, mai rapid, să fie siguri de rezolvare, pot să rezolve și altfel transmitem online documentele prin mijloace electronice. Deci ele sunt, să fie clar, ele sunt noastră. Primite. Da, nu? da. Are o siguranță pacientul că a ajuns documentul la dumneavoastră și că intră în acel flux de rezolvare? Bineînțeles, documentul și urmează circuitul conform controlului intermanagerial, nicio problemă și se răspunde și într-un termen foarte scurt, bineînțeles. Problemele mai apar pe anumite cazuri, de exemplu am avut astăzi un copil care trebuie să plece urgent în Italia la operație, părintele normal că i-am dat voie să intre, am primit documentele dosarului, i-am aprobat pe loc formularul de plecare și să rezolvăm probleme. Deci totul se rezolvă într-un timp foarte scurt. Dar rugămintea noastră este să se transmită documentele prin mijloace electronice. Este foarte important lucrul ăsta pentru că noi răspundem într-un termen foarte scurt tuturor solicitărilor. Cum se asigură finanțarea medicilor de familie, acum schimbându-se puțin regulile activității cu această telemedicină? Finanțarea medicilor de familie, dar și a medicilor specialiști s-a modificat în sensul că au voie la un număr mai mare de consultații pe această perioadă. Lucru care este și normal, având în vedere că am degrevat ambulatorile din spitale și automat au picat toate aceste servicii în sarcina lor. Nu au fost probleme din acest punct de vedere, banii au fost decontați la termen. O problemă foarte importantă pe care eu aș vrea să o ridic la nivelul asistenței medicale primare este vârsta foarte înaintată a medicilor din sistem. Avem la nivelul județului Prahova din 340 de contracte încheiate, aproape 170 de medici cu vârstă de peste 60 de ani și aproape 70 de medici cu vârstă de peste 65 de ani. Deci sunt practic cu vârstă de pensionare. Ar putea să se pensioneze oricând. Fără probleme, ei lucrează în continuare. Medicii care împlinesc 67 de ani merg și au și un aviz de la o comisie mixtă care este formată din Colegiul Casă și DSP, aprobată de către Ministerul Sănătății în vederea continuării activității, pentru că avem nevoie de dânsii. Foarte important este că la nivelul județului Prahova, tot la nivelul asistenței medicale primare, care eu consider că în orice stat european baza sistemului medical, de ce dorim să cheltuim mai puțin și dorim să prevenim, nu să combatem. Asta este o regulă de bază care eu cred că ar trebui să funcționeze foarte bine. 45 de cabinete medicale lipsă, medici de familie lipsă la momentul acesta în cadrul județului Prahova. Și dacă ne gândim că și soluția menținerii medicilor care au vârsta de pensionare și e o soluție corectă, normală, e o soluție pe termen scurt și mediu, să zicem. Dar pe termen lung, cum vedeți rezolvarea? Pe termen lung, rezolvarea va fi, în primul rând, prin modificarea actelor normative, în sensul ca medicii de familie să fie definiți prin lege ca activitate profesională, liberală, în primul rând, astfel încât să poată să lucreze de sine stătător, eu așa îi văd din punct de vedere juridic, și să le permită să-și deschidă puncte de lucru pentru a putea acoperi toate zonele județului Prahova. La momentul acesta, legislația le constrânge aceste drepturi. Pot deschide un punct de lucru în anumite situații.
Legea 95 trebuie modificată, avem un articol 78 care îngrădește acest drept. Și dreptul la urmă este al pacientului de a beneficia de servicii medicale. Iar discuțiile pe tema aceasta am avut-o cu mai multe autorități locale care au anumite sate unde sunt un grup foarte mic de pacienți, 200-300, dar cu vârstă foarte înaintată și automat nevoie de servicii medicale ridicată. Și nu au medic. După cum ne-a spus dumneavoastră, cel puțin 45 de localități, de sate, nu au medic de familie la momentul acesta. Da. Și acest lucru este la nivel național, nu este numai în Prahova. Vârsta medie la nivelul asistenței medicale primare la nivelul țării noastre este undeva la 60-61 de ani. Deci în următorii 5-10 ani vor rămâne fără medici de familie. În această perioadă de pandemie au existat demisii, pensionări, au existat câteva pensionari în cadrul medicilor de familie. Deci au dorit bănuiesc să se protejeze. Da, erau și persoane cu comorbidități, boli asociate, da, și le-a fost frică să nu contacteze acest virus. A fost un fenomen mare de amploare sau câțiva? Localizat. Câțiva medici, iar medicii specialiști pe această cale le și mulțumesc. Foarte puțini au intrat în concedii, restul și-au continuat activitatea în cabinet, motiv pentru care ne-au ajutat foarte mult în asigurarea tratamentelor pacienților. Cum vom trece perioada asta de vară, care e o perioadă de concedii și medicii, cred, mai mult decât alte categorii profesionale, au nevoie de o pauză, de un concediu, de o relaxare? Noi sperăm că o să trecem cu bine. Că ne vindecăm, Este foarte important să vedem, să nu mai crească numărul, să nu mai crească numărul de îmbolnăviri. Aici este cea mai mare problemă la nivelul județului nostru. Sunt pacienții prahoveni, foarte mulți, care își tratează afecțiunile în București. Ce pot face, ce au făcut în această perioadă și ce pot face în continuare? Din păcate, spitalele au fost închise în perioada stării de urgență. Acum ei pot merge la spitale. Anumite spitale văd că au fost în continuare închise la nivelul municipiului București. Dar au început acum să lucreze. Probabil step by step, așa, încet cu încetul, se pornesc motoarele și sistemului, mai ales că fără unitățile sanitare cu patru, unde discutăm de secțiile chirurgicale, unde adresabilitatea este foarte mare. Da, au fost în această perioadă foarte mulți oameni care trebuiau să se opereze și nu au putut să se opereze. Am primit foarte multe telefoane pe această temă, din păcate. Deci oamenii trebuie să se informeze bine care e sistemul, să nu facă drumul ăsta degeaba? Da, în primul rând iau legătura cu medicii curanți din unitățile sanitare care îi programează. Dar vedeți, dumneavoastră, este foarte greu de apreciat și de a lua o decizie dacă lăsai spitalele deschise sau dacă spitalele sunt închise cu privire la răspândirea acestui virus. Nu se cunoștea numărul persoanelor. Așa cum apar focare în diverse instituții, așezăminte, cred că ar fi fost puțin probabil să nu apară astfel de focare și în spitale și avem exemplul la celebru negativ, din păcate, de la Suceava. Ce s-a întâmplat acolo? De la un spital la o zonă întreagă. Da, a fost foarte a intrat în carantină și... Dar acum, cum să zic, viața e asta care e și greu ne putem imagina într-un fel sau altul ce să fi întâmplat. Eu cred că dacă se respectă distanțarea socială, dacă se respectă regulile, totul depinde de fiecare dintre noi. Nu, depinde de fiecare. Vedeți, e un curent acum, nu neapărat că ar putea să fie un curent, știu eu, mai de relaxare, așa, dom'le, este un virus, dar uite că putem trece și peste el, dar mai ne luăm niște... Acum e un curent de negare. Virusul nu există, toți care ne spuneți că există sunteți niște nenorociți cumpărați de... nici nu înțeleg de cine, de marile de-astea, trusturi mondiale, habar n-am, de chinezi, de ceva de genul, și e foarte vocal curentul ăsta. Păi haideți să vă dăm un exemplu clar. O persoană pe care o cunosc ieri, 74 de ani, pneumonie, pozitivat, fără comorbidități cu virus. A fost intubat. După o săptămână urmare tratamentului, persoana se simte foarte bine, acum este mutat de la ATI județean la boli infecțioase, deci virusul există. Absolut. Și deci a trecut, îmi spunea... A trecut hopul. A trecut aproape. Acum. Da.
noroc, șansă că nu a avut boli asociate persoana. Deci, nimeni nu poate să nege că nu există. El există, dar depinde de fiecare dintre noi cum tratăm lucrul acesta. Și la nivel de aceea eu aș vrea în continuare să afirm faptul că este foarte important să se evite deplasarea la sediul instituției. Nu numai probabil la casă, și la celelalte instituții. Să folosim mijloace electronice. Că de-aia suntem în secolul tehnologiei și funcționează. S-a dovedit pe această perioadă de pandemie că au funcționat foarte mult, foarte bine această transmitere de documente prin formatul electronic. O să rămânem cu ceva din această, hai să zic, debirocratizare a României întregi. Deci toată România a trebuit să funcționeze mai mult online decât până acum și mai de la distanță. Rămânem noi cu ceva? Dacă definim debirocratizarea, cam 89% ar însemna informatizare. Absolut. Dar pe lângă ea înseamnă și modificări de acte normative, care pot aduce plus valoare. Și iată s-au întâmplat modificările astea. Da, și în continuare eu sper că vor mai apărea și în perioada imediat următoare câteva modificări de acte normative care vor aduce eficiență în activitate. Dacă este să vorbim despre modificările de acte normative în domeniul dumneavoastră de activitate, în domeniul sănătății, și să-i dăm așa un volum, nu știu, să facem o apreciere cam ce a însemnat volumul ăsta de modificări în perioada recentă, acum, de pandemie. Păi cred că am 2 bibliorafturi de acte. Cam așa. Să zic că vreo 600-700 de pagini, cred că au fost. Au venit modificările și cu normele de aplicare, că de obicei aici era la noi durerea, că venea legea și până veneau actele normative pe care le făceau alte organisme, dura ceva și era greu aplicabilă legea respectivă. La noi nu a venit decât hotărârea de guvern, care au prelungit hotărârile de guvern din 2018, nu ne-au spus decât efectiv cum să aplicăm. Bineînțeles că acum orice articol poate fi interpretat din punct de vedere juridic. Corect. Și sunt foarte mulți colegi și actori din piața medicală care ne-au sunat și s-au legat de un cuvânt, de altul, pe bună dreptate, poate fi interpretat. Da? Am avut o discuție foarte interesantă pe o definiție de cheltuială efectivă versus cheltuială efectiv realizată, care sunt două lucruri total diferite. Și bănuiesc că și sumele sunt sensibile. Nu era neapărat cu un impact financiar, dar o interpretare contabilă, aș putea spune, ar fi adus un plus valoare pentru o anumită entitate. Acum depinde, știți cum, când elaborăm un act normativ, este foarte important ce dorește legiuitorul să transmită prin modificarea actului normativ. Cât de unitar au funcționat casele din județe? Există Bucureștiul, nu? Vin lucrurile de acolo, dar am văzut că se aplică local. Deci, și că există posibilități de interpretare, de aplicare diferite. Fără doar și poate. Având în vedere că jurisprudența nu este izvor de drept la noi în țară, absolut. Și se poate interpreta. Una e în Prahova cu 800.000 de locuitori, alta în Covasna cu... Bineînțeles. Problema este foarte important că în această perioadă s-au ținut audioconferințe între organizate de Casa Națională pe foarte multe teme, pe contractare, pe finanțare, pe parte de indemnizații, concedii medicale, care au adus plus valoare activității noastre. Mai devreme ne spuneați despre un pacient, despre un copil, un tânăr pacient care va fi tratat în Italia. Da, trebuie operat de urgență. Și o problemă cardiacă. Știm noi, la nivel de România, dar și de Prahova, sunt destul de multe cazuri de pacienți care au nevoie de tratament în străinătate. Ce se întâmplă acum? Dacă ne uităm spre Marea Britanie, acolo e focare totală. Da. Țările au fost închise, din păcate, pentru acordarea de servicii medicale în alte state. Avem mai mulți pacienți care continuă repornesc acum, că am înțeles că a repornit deja. Au repornit. Italia a repornit, da. Italia a repornit. E mai grea procedura de legătură cu ei? S-a modificat? Nu, la momentul când s-au dat drumul la aceste operații în străinătate, bineînțeles că familiile au fost înștiințate. Au ținut legătura tot timpul cu clinicile medicale Deci știu mai bine. Sunt convins. Cei care au nevoie. Gândiți-vă că toate țările au fost închise. Am fost închiși cu toții, da? Nu s-a putut circula cu nimic, nici cu mașină, nici cu avion, nici cu nimic. Motiv pentru care acum, de când s-a dat drumul în Italia, într-adevăr,
au început Și să meargă. bănuiesc că și pe clinicile respective, pe spitalele respective e o presiune, că sunt pacienți mulți, inclusiv în țara. Și uitați-vă dumneavoastră acum, orice clinică privată, cel puțin aici în România, nu primește pe nimeni fără un test COVID la momentul ăsta. Nu poți intra în... Câtă relativitate au testele astea? Nu am competență să... În sensul că cu privire la... nu cred că e 100%, nu există 100% pe lumea asta, dar... Nu știu să vă spun, dar PET-CT-urile, acea analiză care durează 24 de ore, dă un rezultat, am înțeles, corect. Domnule director, stimați telespectatori, vă propun o scurtă pauză, câteva momente, după care revenim cu aspecte interesante, de interes pentru dumneavoastră. Stimați telespectatori, așadar, rămâneți pe Ploiești TV.